Deșteptarea cu Vlad, George și Luca la Europa FM. Bună dimineața, prieteni, să ne oprim câteva minute asupra unei propuneri interesante, cel puțin, despre care se vorbește destul de mult în ultimele zile. O propunere venită dinspre USR Plus să fie eliminat domiciliul de pe cărțile de identitate. Să nu mai scrie adresa de domiciliu pe buletin. Sau să fim homeless toți. Multiple beneficii, o viață mai simplă pentru cetățeni, evident, că nu-ți mai schimbi toate actele când te muți la altă adresă, dar și unele situații care, sincer, nu-mi dau seama cum s-ar putea rezolva, adică votul la locale, de pildă, unde votezi primarul, consiliul local, mă rog, consiliul județean, în funcție de domiciliul pe care l-ai, nu-mi dau seama, și demonstrez cu asta, sau, mă rog, chiar și la parlamentare, unde se votează pe circumscripții. L-am sunat pe deputatul USR Plus, Iulian Bulai, unul dintre susținătorii ideii. Bună dimineața, domnule deputat! Bună dimineața, mulțumesc mult pentru invitație. Mai întâi am vrea să înțelegem dacă există, dacă puteți să ne dați exemple concrete, adică mai e undeva în Europa situația asta? Există altundeva în Europa cărți de identitate fără domiciliu trecut pe ele? Da, da, încep cu mențiunea că România este printre ultimele, dacă nu ultima țară din Uniunea Europeană, nu Europa, care mai are încă înscris domiciliul pe cartea de identitate. Celelalte țări și-au rezolvat foarte bine această problemă, eliminând afișajul domiciliului, nu și domiciliului, evident. Asta se va întâmpla și în România, dacă acceptăm că trebuie să intrăm în secolul 21 și nu trebuie să punem pe o carte de identitate toate datele cu caracter personal, care îngreunează foarte mult un proces birocratic și care exclud pe foarte mulți români. Adică, și sunt foarte multe categorii, vă rog. Nu, nu-mi dau seama. Adică spuneți că suntem printre ultimii în Uniunea Europeană care nu mai, care afișăm domiciliul pe carte de identitate, exact, dar exact. În celelalte cazuri cum se întâmplă? Aceasta este o reminiscență comunistă. Mă uitam la fostele buletine de identitate ale părinților mei, erau trecute și numele părinților lor și numele de exemplu de fată a mamei înainte de căsătorie, ceva de genul ăsta. Deci am evoluat totuși, să nu mai punem aceste informații, totuși am menținut adresa în lipsa unui sistem digital. Dacă vom trece la un format de carte de identitate care nu va include adresa, evident că adresele vor rămâne în format digital într-o bază de date pe care o poți accesa atunci când tu, reprezentant al statului sau organ de poliție, iei în mână cartea de identitate și introduci CNP-ul în baza ta de date să vezi unde locuiește acel om. Eliminarea cărții, eliminarea înscrisului domiciliului de pe cartea de identitate ajută foarte multe persoane aflate în excluziune socială și vulnerabile din punct de vedere social, care nu au un domiciliu stabil, care nu au o proprietate, care nu își pot înregistra șederea undeva, pentru că pur și simplu sunt sărace și de aceea nu li se pot emite cărți de identitate. Aceasta este o categorie foarte mare în România. Pot să vă întreb o secundă? Vă rog. Haideți să ajutați-mă să înțeleg. Deci, dumneavoastră ziceți că ar trebui ca adresa de domiciliu să nu mai fie tipărită propriu-zis pe cartea de identitate, dar informația să existe într-un chip, că înțeleg că din vara asta o să avem cărți de identitate cu chip, deci informația să fie acolo, sau să nu mai apară deloc? Adică să nu mai fie nici măcar în memoria acelui chip. Informația să nu mai apară deloc vizual, să existe doar în format digital. Că păi și dacă, nu ai, dacă ești o persoană săracă și nu ai un domiciliu declarat, cu ce te ajută asta? Că dacă trebuie trecut oricum... Te ajută că în momentul de față nu poți să ai, nu poate să se elibereze statul român un act de identitate dacă nu te ia cineva fictiv în spațiu, adică să mintă că tu locuiești acolo sau dacă tu nu ești proprietar. Deci se leagă ideea de proprietate sau o minciună, luarea fictivă în spațiu, de dreptul fundamental al oricărui român cetățean să aibă o carte de identitate pentru a se putea identifica în fața terților. Acest lucru se întâmplă în momentul de față. Deci fie mint oamenii săraci, fie nu au carte de identitate. În special cei care nu au o proprietate sau nu au un domiciliu stabil. Și la locale cum s-ar întâmpla? Adică la locale cum am face? Dacă informația nu mai este trecută în carte de identitate? La locale avem deja un sistem digital prin care se recunoaște votantul și atunci intri în baza de date pe care fiecare
comună UAT o are și vezi dacă omul respectiv locuiește acolo, dacă el este înregistrat ca aparținând UAT-ului respectiv. Ce face această modificare legislativă? Nu este să elimine din bazele noastre de date ca țară adresa domiciliului nostru. Nu, pur și simplu să elimine afișajul de pe cartea de identitate. Sunt numeroase țări în Europa care nu mai au acest afișaj unde se desfășoară alegeri locale. De exemplu, vecinii noștri din Ungaria au două documente. O carte de identitate care este mult mai simplă, nu are acest... nu are acest element adresă și un fel de buletin de vot care identifică, într-adevăr, mai puțin digital, votantul cu adresa lui. Ai alte țări, în Scandinavia, de exemplu, unde s-a eliminat total actul de identitate în formatul lui clasic și s-a externalizat către un sistem privat, în sensul că dacă ai un card bancar, ai acolo o fotografie unde te poți identifica și ai codul tău numeric personal. Acestea sunt date suficiente pentru a te identifica și pentru a te putea găsi într-o bază de date dacă vrei să votezi în comuna ta, în județul tău. Deci există o falsă problemă că am întâmpinat probleme la alegeri și la vot. De fapt, ar fi o ușurare a întregului proces, pentru că nu mai trebuie să-l cauți în nicio listă. Dar asta ar presupune digitalizarea și interconectarea bazelor de date pentru întreg statul român. Adică domiciliul este acum, domiciliul din buletin e folosit practic în întreaga administrație a statului român, locală sau centrală, inclusiv în instanțe. Nu? Adică citările se fac la domiciliu. Cum s-ar face citări? Și știm că vin pe hârtiuțe scrise cu pixul acolo de grefier, îți trimite citație să te prezinți ca martor sau ca inculpat sau cine știe cum. Cum s-ar face? Da, adresele noastre se găsesc oricum într-o bază de date. Problema este că ele sunt dublate pe pe o parte a cărții noastre de identitate, iar acest impediment împiedică pe unele persoane aflate în străinătate, de exemplu, care nu mai au proprietăți în România, să nu poată să le se emită cărți de identitate, sau persoane aflate în excluziune socială să nu poată să aibă carte de identitate. Se va face oricum pentru că există această bază de date, dar nu prin înmânarea buletinului, ci prin introducerea codului numeric personal într-o bază de date la care au acces toate instituțiile statului și care îți găsesc instantaneu adresa atunci când solicit acest lucru. Asta sună foarte frumos așa, dar adică noi am dat ieri ascultătorii noștri. Știu, ieri la această oră difuzam o știre din Piatra Neamț, unde poți să plătești mai nou amenzi online, dar trebuie să vii cu dovada scrisă, tipărită, că ai plătit-o la primărie. Adică realitatea e foarte departe de acest plan, care sună frumos, însă în practică s-ar putea să se lovească de o mulțime de dificultăți de implementare. Eu vă sunt din Piatra Neamț și înțeleg ce spuneți aici, dar avem nevoie de politicieni ambițioși, de oameni vizionari, de oameni care vor să alinieze România în secolul 21 și avem nevoie de mai multă digitalizare, de mai puțină birocrație, de o simplificare a procedurilor și de o aliniere la ce înseamnă proceduri europene. Noi avem o problemă mare cu GDPR-ul atunci când înmânezi unui organ de control cartea ta de identitate, el trebuie să afle, el trebuie să confirme dacă ești tu ăla care a făcut fapta respectivă, de care ești acuzat sau față de care există suspiciuni, nici de cum să știe exact apartamentul unde stai tu, strada, localitatea, asta sunt niște, sau când ți-a fost emis cartea de identitate, unde și până când este valabilă. Sunt niște informații personale care țin strict de tine și de activitatea ta și de când și unde ai ales să-ți faci aceste lucruri. Cumva avem nevoie să ne protejăm aceste date personale și trebuie să ne aliniem cu procedurile și cu normele europene. Și cu mulțumesc! Simplificăm birocrația din România. Mulțumesc foarte mult! Iată un subiect interesant, nu ne-am fi gândit la asta. O să vă mulțumim, domnule deputat, a fost în direct la deșteptarea deputatul USR Plus, Iulian Bulai. O să urmărim evoluția acestui subiect și vă ținem la curent. Deșteptarea cu Vlad, George și Luca la Europa FM.